Hei, toată lumea, bun venit la a doua parte din Minecraft. Ok. Ok. Wow. Oh, doamne. Ok. O să filmez foarte puțin acum, că e a doua parte. Și trebuie să filmez repede. Uite, îmi plac chestiile distractive pe care le faci, dar mi-ar plăcea să mă anunți înainte. Chiar dacă nu este nimic mai rău decât să te laude. Da. Oh, da! Nimic nu mai rău decât șosetele ude. Ok, revin imediat. Și mai ales acum, uitați cum arată casa. Să luăm și noi un gemuleț. De acum încolo o să te anunți mereu înainte. O surpriză e bună din când în când. Nu ești de acord? Ok, revin. Că trebuie să mă duc la toaletă. Uitați, am terminat casa și mai ales între timp ce am fost la toaletă, am și făcut casa. Acum trebuie să punem paturile. Ok. Acum hai să luăm pat. Punem aici două paturi. Punem aici un ăsta și un... Nu mănânc alimente care fac rău. Ok. Cam mare casa asta. Dar o să mai fac eu. De fapt, hai să punem câțiva iepurași pe aici. De ce, Angel? Începând din acest moment, nu vei mai fi director și o să te întorci în postura de profesor de dans. Tu ai pus la calea asta? Eu? Ludmila, de data asta ai trecut măsura. Dar nu o să te exmatriculăm. Te vom suspenda pentru următoarele 3 zile. Nu mai pot. Doamne, mă rog, nu mai pot. Ok, în fine. Deci, noi ne auzim data viitoare cu alt episod din Minecraft. Deci, noi ne auzim data viitoare. Bye!